și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Iubiții mei credincioși, cu deosebită bucurie duhovnicească, vom sărbători și anul acesta, în ziua de 11 august, pe Sfântul Ierarh Nifon, Patriarhul Constantinopolului și întâi stătătorul Bisericii din țara românească, marele înnoitor al vieții bisericești de la noi din prima parte a secolului al XVI-lea. El este primul sfânt canonizat pe teritoriul țării noastre. Importanța duhovnicească, pastorală și misionară a Sfântului Ierarh Nifon este atât pentru ortodoxia românească, cât și pentru cea universală deosebit de importantă, deoarece el a avut o covârșitoare contribuție la aprofundarea preceptelor Evangheliei Mântuitorului nostru Iisus Hristos în viața publică și în viața particulară a credincioșilor. A avut o contribuție esențială la intensificarea trăirii morale creștine și a dezvoltării culturale de la noi din acea epocă. Sunt reverberații până în vremea noastră și vor continua să fie aici, la Târgoviște. El a îndemnat totdeauna, fără nicio reținere, ca să se dezvolte cultura românească, mai ales prin tipar, pentru a desfășura misiunea bisericii. Dar a și avut destoinici ucenici duhovnicești, dintre care cel mai cunoscut este Sfântul Voievod Neagoe Basarab, un model peste veacuri de conducător creștin. În această perioadă, cu toții, suntem angajați în limitarea și eradicarea pandemiei cu noul coronavirus, ce încearcă viețile noastre de câteva luni deja. De aceea vă reamintesc că biserica noastră strămoșească sprijină efortul ce se depune pentru prevenirea acestei boli. Totodată reafirm îndemnul de a respecta normele sanitare în vigoare, pentru a putea cât mai repede să depășim această criză și să ne reîntoarcem la viața de armonie și pace, atât de mult dorită de către noi toți. De altfel, în perioada de început a pandemiei am organizat procesiunea cu moaștele Sfântului Ierarh Nifon, care este ocrotitorul Târgoviștei și al arhiepiscopiei noastre. Mulți dintre dumneavoastră vă amintiți că această procesiune a avut loc în municipiul Târgoviște, care este cetatea de scaun munteană și veche reședința mitropoliților și voievozilor țării românești. El este ocrotitor, este ajutător și păzitor al acestor meleaguri pe care noi ne desfășurăm existența noastră. Iubiții mei fii sufletești, pentru a nu umbri bucuria noastră spirituală pe care o trăim an de an la sărbătoarea Târgoviștei, în respectul strict al normelor sanitare în vigoare, vă îndemn pe toți, clerici și credincioși, tineri și vârstnici, să luați parte la ceremoniile liturgice dedicate Sfântului Ierarh Nifon, atât la vecernia din interiorul Catedralei Mitropolitane din Târgoviște, din ziua de luni 10 august, începând cu ora 18, cât și în ziua de marți 11 august, în incinta mănăstirii Stelea din Târgoviște, unde Sfântul a locuit o perioadă.
începând cu ora 8 dimineața, când se va săvârși Sfânta Liturghie, și împreună să primim întărire sufletească, ajutor în necazuri și nevoi, precum și ajutor de la Bunul Dumnezeu prin mijlocirea Sfântului Ierarh Nifon. Vă împărtășesc arhiereși binecuvântări și urări de tot binele într-o mărturisirea credinței noastre strămoșești. Să fiți sănătoși și Doamne ajută!